Cu siguranță că ne-am dorit câte ceva peste an și nu am obținut. Mai avem însă o șansă. Dacă Moș Crăciun ne-a aflat dorințele, chiar ne le poate satisface. Și asta o știu cel mai bine copiii. Zeci de mii de scrisori au plecat din România către Moș. Alberta are 5 ani și jumătate. Ca să se hotărască ce să-i mai ceară moșului, așa, pe ultima 100 de metri, vizităm împreună un târg de Crăciun. Sunt frumoase, frac? Zici că la nins. Bine că nu la nins. Da, chiar e zăpadă. Tentațiile sunt mari, iar dorințele pe măsură. 2 scrisori a trimis până acum Alberta moșului. Și promis că o să fii cea mai cumințică și ascultătoare și... Păi sunt! Ești? Acestea fiind zise, e timpul să suplimentăm cererea de cadouri. E o scrisoare specială pentru Moș Crăciun. Am o idee. Cât scriu eu, mă mai gândesc și la ceva care să încapă pe toată foaia. Vrea cam multe cadouri. Poate ar fi mai bine să cer și eu moșului ceva, tot pentru Alberta. Scrii ce-ți dorești tu, că dacă așa, pe urmă nu o să te mai creadă și o să aducă mie și... Și o să creadă că le-am mințit, nu? Da. De ce scrii cu roșu? Ca să înțeleagă mai bine, fiindcă dacă scrii cu alte culori, pe urmă citește și nu înțelege nimic. Lista e lungă, carioci colorate, un marker roșu și niște globuri. Bine, haideți să scriem și niște beteală, da. Bine, și pe urmă, mulțumesc dacă mai e. Dacă mai avem loc, mulțumesc. Da. După o jumătate de oră ne oprim. Moșul desface și să uită. Ia să vedem ce vrea și pe urmă el are jucării pregătite și mai are și spiriduși care sunt din România. Toate scrisorile ajung în final în Laponia. Cu siguranță moșul a citit-o deja și pe a noastră.